Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astăzi continuăm a treia parte din cartea Marea Spovedanie a brokerului Fugar, citită, povestită, documentată. Am văzut că primele două episoade v-au plăcut, așa că proiectul continuă. Share, like, subscribe, abonații primesc înaintea tuturor și să-i dăm drumul. Bătălia de la Mohaci. Știam că problema cu musca era de 3 puncte, iar prima pe care nu o făcusem de 4 puncte. Așa că nu aveam cum să iau mai mult de 16 puncte. La Olimpiade punctajul maxim era de 20. Eram convins că toți cei din curte vor avea 17 puncte, iar eu doar 16. După cum să lăudaseră la ieșire, îmi rămânea doar șansa ultimului loc. Gândindu-mă ce o să spună tata, eram îngrozit. La o săptămână au sosit în școală rezultatele. Un singur loc 1 cu 17 puncte, un băiat din Urziceni, astăzi un fizician cunoscut în Marea Britanie, și un singur loc 2, eu cu 16 puncte. M-am dus fericit acasă, pregătit să mă laud că nu există 10.000 de copii mai buni decât mine, ci doar cel mult 80, pentru că România avea 40 de județe. Speram că acest argument să funcționeze pentru a fi lăsat să-mi scriu lucubrațiile literare în loc să rezolv probleme de matematică. Succesul reportat la Brănești nu mă făcuse să-mi placă materia asta. Tata mi-a explicat că județul Ilfov e cel mai slab în clasamentul rezultatelor școlare. Deci există în continuare 10.000 de copii mai deștepți decât mine. Ba mai rău, dacă nu reușisem să câștig la Ilfov, cu siguranță nu aveam nicio șansă pe plan național. Prima Olimpiadă Națională se organiza atunci abia în clasa 9-a, la liceu. Deci mai aveam 3 ani de muncă asiduă ca să pot face față cât de cât concurenței acerbe a celor 10.000 de genii pe care nu-i întâlnisem, dar speram să-i întâlnesc. Am încercat să-i aduc tatălui meu contraargumentul că subiectele au fost aceleași în toate județele și că luasem totuși 16 puncte din 20. Dar tata o ținea pe lui, așa că a renunțat și m-a retras în camera mea. I-am promis însă că mă voi duce și anii următori la Olimpiada de Matematică până voi ajunge la faza națională și o să-i pot demonstra că nu sunt 10.000 de copii mai buni decât mine. O promisiune era literă de lege în familia Sima. Așa hotărâse tata. Drept urmare, de atunci și până când aveam să fac 18 ani, Olimpiada de Matematică va deveni evenimentul anului în viața mea. Deși Coco, profesoara, m-a lăudat în fața clasei și chiar mi-a dat și o diplomă în careu întregii școli, faptul că tata era veșnic nemulțumit colta mult mai mult pentru mine și aveam ambiția să-i dovedesc într-o zi că se înșală în privința mea. Nu vreau să-mi demonizez tatăl, însă relația noastră a fost mereu plină de scântei. Am totuși și multe amintiri plăcute cu el. Tata m-a luat în toate concediile și mi-a arătat toată țara, în lung și în lat. Nu există oraș din România pe care să nu-l fi văzut până în 1980. Era însă un despot. Trebuia să citesc ce-mi dădea el, trebuia să ascult muzica lui, trebuia să învăț capitalele tuturor statelor lumii și alte prostii, de parcă m-aș fi pregătit pentru un concurs de tipul vrei să fii milionar, nu pentru viață. Când am tăiat cordonul umbilical care mă lega de tata, nu de mama, și am plecat la armată, abia atunci am realizat că lumea de afară nu ascultă Wagner non-stop, nu cântă la pian, n-a citit clasicii ruși din scoarță în scoarță, dar reușește să supraviețuiască, iar unii mult mai bine decât mine. În schimb, eu aveam să fiu total bulversat în primii ani de facultate. Rămas singur în București, fără să știu să trăiesc și mai ales fără să știu să mă bucur de nimicurile vieții, până la 20 de ani n-am fost în nicio tabără sau vacanță de unul singur. Am avut mereu program. Schimbarea mea ca om la 20 de ani va fi brutală și mai ales rebelă. Tata va deveni atunci cel mai mare dușman al meu. Bunicul Ion Sima fusese un patriarh și îi predase ștafeta fiului, care devenise, prin exces de zel,
un patriarh încă mai autoritar decât el. Mama săracă nu avea niciodată niciun cuvânt de spus. Era soția feminină a tatei. Era vătaful moșiei lui Ionel Emilian Florian Sima. Norocul meu și al mamei a fost că tata se întorcea târziu de la serviciu, astfel cred că am fi ascultat în continuu Wagner sau Mahler, Sinfonia 8-a, și am fi recitit fără încetare în căutarea timpului pierdut. Duminicile aveam voie să iau în camera mea pick-up-ul și pentru a-i face în ciudă tatei, puneam Paganini, Mendelssohn, Verdi, Bellini. Odată am pus de vreo 100 de ori Casta Diva cu Maria Callas, la volum maxim. N-a protestat, era ziua mea și puteam să fac ce voiam. După ce am intrat la facultate, îmi permiteam să-l nenorocesc cu muzică progresivă, obligându-l să asculte tot la volum maxim Pink Floyd, Genesis sau Deep Purple. Ciudat era că tata se metamorfoza complet în societate. Devenea carismatic, avea umor, era mai mult decât tolerant și toți îl plăceau nespus. Acasă redevenea închis, încruntat, ursus. Cred că ar fi putut fi un spion desăvârșit. Era omul cu 1000 de fețe, în funcție de împrejurări și de persoanele din jur. Când eram asistent la catedra de matematică din Politehnică, reușea să se ducă la masă cu colegii mei de catedră, ba chiar și cu iubitele mele, și să afle tot ceea ce încercasem eu să-i ascund din frondă și ca să mă răzbun pentru chinurile copilăriei. Toate iubitele mele l-au adorat. Uneori mă întrebam dacă nu cumva s-au îndrăgostit de tata, nu de mine. Să revenim însă în 1973. Anul următor, în clasa 6-a, am ajuns din nou la faza pe județ a Olimpiadei de Matematică. Însă inspectoratul a anunțat greșit data concursului și m-am trezit că aceasta avusese loc fără mine. Am plâns o zi întreagă. În clasa 7-a și într-a 8-a am reușit să ies pe locul întâi, odată singur și o altă dată cu același punctaj cu Marius, băiatul de la Urziceni. Aveam oricum după tata tot 10.000 de copii înaintea mea, dar începuse să-mi placă matematica. Lucram de plăcere 2-3 ore pe zi, trimiteam probleme la Gazeta Matematică și citeam deja foarte multă teorie. Cu Coco nu mă mai certam. Semnaserăm un armistițiu. Ea mă lăsa să fac ce vreau în orele de matematică, depășisem nivelul școlar, iar eu nu mă băgam în vorbă și mai ales nu mai fluturam mâna pe sus ca să arăt că știu o soluție mai simplă sau mai frumoasă la vreo problemă. Totuși, rămăsesem elevul ei preferat și după ore Coco avea grijă să mai dea niște probleme de rezolvat acasă sau să mă întrebe ce mai citeam și ce mai rezolvam. Îmi plăceau mult aceste lecții de după școală. Nu erau meditații, erau discuții de la egal la egal. Coco mă trata ca pe un coleg de catedră, nu ca pe un elev. Și eram foarte, foarte mândru de asta. Deși foarte dură, Coco făcea exact ceea ce nu făcea tata. Și îmi doream eu. În ciuda faptului că nimeni nu dorea să trăiască la Oltenița, nivelul intelectual al orașului nu a fost niciodată scăzut, dimpotrivă. În anii 70, Ceaușescu blocase repartițiile în orașele mari, iar Bucureștiul ajunsese hermetic închis pentru toți tinerii absolvenți universitari. Aici vreau să vă fac o mică completare. Deși eu când am terminat în 1985 facultatea, chiar dacă erai șef de promoție la matematică, nu reușeai să te duci nici măcar profesor într-o reședință de județ. De ce? Nu era ca acum să te duci foarte simplu să te angajezi și dacă găseai un post sau dădeai un concurs și erai cel mai bun să intri. Nu. Exista o repartiție, adică la sfârșitul facultății aveai un număr de posturi fixe pe care le scotea Ceaușescu, Ministerul Învățământului, și posturi libere unde tu te puteai duce să lucrezi ca profesor de matematică. Ca să vă dau un exemplu, în 1985, când am terminat eu, maxim ce puteai să iei ca șef de promoție era Buftea. Așa, mai aproape de București. Și atunci luai mai aproape de Cluj, de București, de Timișoara sau de pe unde erai. La Oltenița, în anii 70,
veneau efectiv primii 2, 3, 4, 5 absolvenți de la orice fel de secție a Universității București. Eu, de exemplu, în 85, Ceaușescu a introdus o chestie, a văzut că are nevoie de oameni mai inteligenți și atunci a zis, dom'le, fac și un an de specializare, cum e masterul acum. Facultatea era de 4 ani, am terminat-o în 85, primele 8 medii din toată țara, deci de la toate facultățile, Cluj, Iași, Târgu Mureș, ce mai avea, Timișoara, București, primele 8 medii făceau anul 5, anul de specializare. Și cu anul ăla de specializare rămâneai chiar în București, chiar în învățământul universitar. Eu am luat post la Politehnică pentru că am fost în aia 8. Am avut media 4 din cei 8. Ca să înțelegeți. Ceilalți 3 care erau cu 10 pe linie, că eu am avut un 9 în anul 2 la ecuații, s-au dus la INCREST, Institutul de Creație Tehnico-Științifică, la Zoia Ceaușescu, la capătul militarilor, care era postul de cercetare. Eu am vrut să predau, m-am dus la Politehnică. Acum, în Oltenița, în anii 70, venea șeful de promoție de la franceză, de la istorie și așa mai departe, ca să înțelegeți de ce eu la Oltenița am avut profesori foarte tineri, dar excepțional de bine pregătiți. Oltenița, aflată la mică distanță de capitală, a devenit astfel refugiul studenților eminenți, medici, profesori, juriști, și au făcut din stagiu de 3 ani la Oltenița. Era un stagiu de 3 ani, după 3 ani pe pile puteai să te mulți pe aici pe acolo sau să scotea vreun post la concurs, dar nici atunci. Pentru că era o chestie pe care o învățase Ceaușescu de la Revoluția Culturală a lui Mao, trebuie să te duci la țară să predai la țară. Era foarte bine pentru copiii din provincie, dar pentru copiii foarte buni din București erau niște monștri din ăștia, de asta Bucureștiul nici măcar n-avea cei mai buni elevi. Ca să vă dau un exemplu, liceul HD din Buzău dădea pe Bogdan Enescu, care a fost ani de zile antrenorul lotului de Olimpiadă Internațională, e și acum profesor acolo, și care a format generații și generații de matematicieni excepționali. A fost coleg cu mine, cu un an mai mare ca mine, a câștigat internaționala de la București în 78 și a luat parcă argint sau bronz la Londra în 79. Deci Oltenița era trambulina revenirii în București. O călătorie cu trenul de navetiști putea deveni un seminar cultural remarcabil. La toate repartițiile din Universitatea din București, posturile de la Oltenița erau cele mai vânate. De ce? Că era foarte aproape. Problema e că era greu cu mașină, nu toată lumea avea mașină. Trenul făcea 2 ore și un sfert, 60 de kilometri. Chiar și Călin Zamfirescu, socrul lui Cătălin Predoiu și viitorul președinte de onoare al Uniunii Naționale a Barourilor, și-a început cariera de navetist la Oltenița. Mulți șefi de promoție și-au început cariera didactică la școlile generale și la liceul Alexandru Sahia din oraș. Tata a intuit perfect potențialul tinerilor premianți care veneau și plecau din 3 în 3 ani și a tras ceva sfori astfel încât toți nou veniții să predea și la clasa mea. Am amintiri cu fiecare dintre ei, cum se schimbau destul de des. Tristețea ce mă cuprindea când trebuia să plece câte unul era repede estompată de bucuria sosirii noului profesor, mereu tânăr și entuziast și având atâtea lucruri noi de spus. Erau îndeajuns de diferiți, încât să am acum impresia că am avut norocul unei școli multiculturale. Foarte des profesorii mai în vârstă, localnicii, le puneau piedici serioase acestor tineri, simțind în ceafă suflul amenințător al concurenței. Vă dați seama că profesorii vechi din București, unii făcuți pe puncte din București, din Oltenița, unii făcuți pe puncte în anii puterii populare, în anii 50, fără bacalaureat, au făcut 3-4 ore de curs și deveneau profesori că știau un pic de matematică sau de geografie și predau orice. Pot să vă spun că și eu la geometrie diferențială am avut un profesor făcut pe puncte, Smaranda. Da, o să ajungem la capitolul universitate și o să vă spun și povestea cu Smaranda. Deci, simțit în ceafă suflul amenințător al concurenței, care scotea din letargia tipică
micilor târguri de provincie, profesorii vechi erau mobilizați. Au început să învăț franceză la 3 ani, cu doamna Barbu, o profesoară de modă veche, parcă desprisă din cartea lui Grigore Băjenaru, Cismigiu et Company. Asta era o carte cu anii de liceu ai cuiva la începutul anilor 40 și continuarea în anii 50. Liceul Lazar, pe vremea aia, era unul din marile licee ale Bucureștiului. Unchiul meu a făcut interbelic Liceul Lazar și vreau să vă spun, cartea lui Grigore Băjenaru, Cismigiu et Company, era cartea de căpătâie a tuturor tinerilor care visau povești de dragoste, plimbări până Cismigiu și tot felul de aventuri, de puști la liceu. Deci cartea Cismigiu et Company, care a reușit să mă învețe regula lui si condiționel înainte de a ști să scriu, în mod natural și fără efort. Peste 5 ani a apărut însă o tânără de 23 de ani, Mioara Panaitescu, șefă de promoție de la Pitar Moș, de la Facultatea de Franceză, care m-a făcut să iubesc limba și cultura franceză. Am descoperit împreună cu ea lumea lui Jules Verne și mai ales muzica lui Piaf, Aznavour, Jacques Brel. În acel moment m-am bucurat că studiam pianul și am descoperit, spre disperarea profesorului Panican de pian, că există și alte armonii decât plictisitoarele exerciții cerni. Milord, La Bohème sau Ne me quitte pas distonau șocant cu peisajul destul de sumbru al muzicii familiale. V-am spus, tata asculta Wagner. Mioara m-a făcut să citesc, să gândesc tot în franceză. Franceza ajungând astfel a doua mea limbă maternă. La 12 ani m-am despărțit de ea cu lacrimi în ochi, devenise pentru mine o soră mai mare. A apărut însă apoi Vicky Rădulescu, o rășcată rubensiană fascinată de Verlaine și Rimbaud. Casa noastră era încălzită cu sobe de teracotă, pe care scoceau în fiecare iarnă mere. Parcă simt și acum mirosul de măr copt, amestecat cu vocea cristalină a lui Vicky recitând: Oisive jeunesse a tout a servi, par délicatesse j'ai perdu ma vie. De multe ori, Vicky rata intenționat trenul de navetiști spre București și era obligată să rămână la Oltenița. Lecțiile de franceză se prelungeau astfel și după cină și eu îi eliberam bucuros camera mea ca să nopteze la noi. Vicky a fost câțiva ani buni un fel de membru sezonier al familiei noastre. Tot ea m-a dus prima oară la București, la Biblioteca Franceză de pe Bulevardul Dacia, căreia a rămas credincios până la sfârșitul facultății. În facultate, pentru a-mi justifica frecventa prezență pe teritoriul francez, să știți că Biblioteca Franceză era atunci în sediul ambasadei și atât Biblioteca Americană cât și a franceză erau sediu al țărilor respective. A trebuit deseori să dau declarații la biroul organizației de bază al PCR din facultate, ce fac eu pe la Biblioteca Americană, Biblioteca Britanică și mai ales la Biblioteca Franceză de pe Dacia. Orice contact cu cultura occidentală irita îngrozitor ciracii comuniști puși de pază la salvgardarea valorilor socialismului. Orele de franceză cu Vicky nu mi-au părut niciodată o corvoadă. Dimpotrivă, era o mare bucurie în viața mea cotidiană, destul de aglomerată și plină de sarcini. După ce a plecat și a apărut Geta Podocea. Geta era de principiu că franceza trebuie studiată temeinic, făcând analize pe text, multă gramatică și mai ales retroversiuni. Cu eforturi uriașe am reușit să traduc din română în franceză, deci retro-traducere, Colomba lui Prosper Mérimée și Mizerabilii lui Hugo. La Mizerabilii, după 200 de pagini, a renunțat pentru că dacă comparam cu originalul lui Hugo, evident că traducerea mea nu semăna. Oricum, Mizerabilii lui Hugo au rămas marele meu exploat în materie de retroversiune. Eram deja la liceu și matematica devenise pasiunea mea. Timpul nu prea prisosea în acea perioadă. Tot în școala generală, în clasa 7-a, când se făcea istoria modernă, am cunoscut o tânără profesoară care a rămas până astăzi cel mai fascinant povestitor din viața mea. Dacă vă place cum povestesc, să știți că de la ea am învățat. Ca să prindă trenul de navetiști spre București, direcția școlii îi permisese să înceapă orele la 12 și nu la 13. Noi eram la gimnaziu, cursul de după amiază.
cum se obișnuia în ciclul gimnazial de pe vremea aia. Eu am profitat de asta și veneam cu o oră mai devreme la școală ca să ascult și povești din alte clase. Istoria antică se studia în clasa 5-a, cea a evului mediu între a 6-a, iar istoria României în clasa 8-a. Istoria modernă între a 7-a. Deși nu mi-aduc aminte cum o chema, nu știu de ce, dar am un lapsus, parcă îi văd și azi ochii albaștri și triști și aud vocea caldă povestind ca și cum s-ar fi aflat acolo. Despre greșelile lui Napoleon la Leipzig sau vitejia lui Petru cel Mare la Poltava. Semăna frapant cu Julie Christie sau poate cu Lara din romanul lui Pasternak, Dr. Jivago, pe care chiar ea mi l-a dat să-l citesc în clasa 7-a. Trebuie să vă spun că Boris Pasternak, care a luat premiul Nobel pentru literatură, a fost cartea care l-a scos din minți pe Nikita Hrușciov și a interzis-o peste tot. Aceste cărți în Rusia s-au tradus plecând în Occident, scris tipul samizdat, adică scrise de mâină pe bilețele mici. Gândiți-vă, Boris Pasternak, Dr. Jivago, cred că are vreo 800 de pagini. Și așa au ajuns în Occident, au fost publicate la edituri americane, englezești sau franțuzești și eu am avut o variantă în franceză a celebrului roman al lui Pasternak, după care până anii 85-86, în perioada casetelor video, am avut acea casetă și trebuie să recunosc că am obținut multe filme importante dând-o la schimb. Bineînțeles, Pasternak era interzis și în România acelor vremuri. Revoluția rusă și nașterea URSS-ului erau subiecte tabu la mine în familie. Tata a făcuse școala în perioada stalinistă și cum nu voia să-mi spună varianta măsluită de comuniști, evita subiectul. Bunicul, care nu avea decât frica lui Dumnezeu, proaspăt întors de la canal, era ținut departe de mine, ca nu cumva să-i repet poveștile la școală și astfel să adaug alte file negre la dosar. Dar trebuie să vă spun că bunicul mi-a povestit de toate. Mai puțin în perioada lui de pușcărie și de detenție, pe care nu vroia să-și o amintească cu prea mare plăcere. Singura mea sursă de informare neinfestată era de obicei enciclopedia la rus. Lecția de istorie despre Revoluția Rusă, povestită cu lux de amănunte de Julie, așa îi voi spune de vreme ce nu reușesc să-mi iau aminte numele ei, a fost pentru mine o revelație. Țin minte că i-am pus multe întrebări și n-am primit niciun răspuns evaziv, ceea ce a fost extraordinar, pentru că la mine în familie nimeni nu voia să-mi răspundă la întrebări legate de guverne interbelice, de orice legat de istoria României între 1866 și 1947, când a abdicat regele Mihai. La puțin timp după aceea, mi-am împrumutat cartea lui Pasternak în franceză, pe care, așa cum v-am spus, am devorat-o într-o zi. Lara, eroina romanului, a fost prima mea dragoste de copil. Adică povestea de dragoste dintre doctorul Jivago și Lara și poemele scrise către Lara erau ceva în care aș fi vrut să mă regăsesc. Cu toate vremurile alea crunte de Revoluția Rusă, cu războiul civil din anii 1918-1920 și așa mai departe. Poveștile lui Julie m-au salvat dintr-o situație dificilă acum 4 ani, într-o emisiune de la Realitatea TV. Sunt 4 ani, trebuie să fiți atenți, de când am scris cartea, deci era până 2011-2010. Emisiunea de la Realitatea TV era moderată de Andreea Crețulescu. Eram cu ministrul liberal al învățământului, domnul Anton Anton, și cu ministrul muncii din perioada Năstase, Alexandru Atanasiu. Să discuta despre salariile mici ale profesorilor din învățământul preuniversitar. Am protestat spunând că mai bine de jumătate dintre profesorii de matematică de liceu nu știu să demonstreze teorema lui Pitagora. Ministrul Anton a protestat la rândul lui, declarând că până și lui, care e doar inginer, îi reușește o astfel de demonstrație. Enervat, l-a rugat să o facă. În direct, live, la Andreea Crețulescu. A început și s-a blocat. I-am terminat raționamentul în 2 rânduri, reafirmând că, având o astfel de pregătire, profesorii de matematică ar trebui plătiți doar ca să nu vină la școală, nu să vină și să învețe aiurea pe copii.
Atanasiu a sărit ca ars și mi-a zis că mie mi-e ușor ca matematician să umilez miniștri și profesori. Dar ce-ar fi dacă el m-ar întreba despre bătălia de la Mohaci? El era profesor de istorie. Și a răspuns sec, 1526. Vrei să spun cine cu cine și mai departe? Zic, Soliman Magnificul învinge pe Ludovic al II-lea, regele Ungariei, după care Ungaria rămâne împărțită vreme de peste un secol. Nu uitasem poveștile lui Julie. Faptul că educația primită în liceu, ceea ce am citit, mi-a folosit în toată viața, nu e o certitudine. E ceva pe care trebuie să admit să recunosc enorm. Dacă am fost pe la Davos, la Forumul Economic Mondial de vreo 10 ori, dacă am fost în lumea bună de pe Wall Street și am discutat cu mai mari macher și am încercat să fac afaceri, vreau să vă spun că cine are o cultură deosebită la masă va avea succes și în afaceri. Așa că, dacă aveți ceva timp, mai ales că acum aveți Kindle, aveți de toate, puneți mâna și citiți, puneți mâna și ascultați documentare despre istorie. Sunt foarte multe canale românești, vi le recomand. Canalul lui Zaia Fet este excepțional și învățați măcar din ceea ce strămoșii noștri au trăit, ca să nu învățați de la școală sau de la nu știu ce profesor cu facultatea la fără frecvență sau fără facultate vreo prostie. Toate bune, continuăm cartea și aventura în episodul următor.